Vă salut, oameni buni, Daniel sunt și astăzi vorbim despre pepeni. Pentru că este o perioadă în care ei au apărut pe piață, trebuie să alegem pepenele cel mai copt, cel mai dulce, pentru că așa ne și place să-l consumăm. Am încercat multe legate de pepene, am mâncat și pepene cu pâine când eram mult mai mic și mergeam, eu știu, pe la oamenii puțin mai în vârstă și ne dădea o felie de pepene și cu puțină pâine și era foarte bun și foarte gustos. Am încercat și pepene cu brânză, chiar să încercați, este foarte ok, dar și în primul caz și în al doilea caz încercați ca pepene să-l țineți la frigider, să fie rece sau într-o găleată cu apă rece, pentru că atunci o să aibă alt gust. Problema se pune în felul următor. Pepenele, ca să fie pe placul tuturor, trebuie să fie copt, zemos și, în ultimul rând, să aibă acel gust de pepene, pentru că poate ați cumpărat, sunt pepeni care au culoare, eu știu, sunt cât de cât dulci, dar nu au niciun gust. Ei bine, dacă doriți să alegeți un pepene și mergeți la piață și nu aveți cunoștințele necesare, ar fi bine să țineți cont de câteva reguli prin care dumneavoastră o să alegeți exact ceea ce vă doriți, adică un pepene foarte, foarte, foarte copt. În această perioadă, vedeți că o parte din comercianți și nu numai, să spunem chiar de producători, au cules pepenii puțin mai devreme pentru a avea un preț, pentru că știți prea bine, cu trecerea timpului, pepenele scade în preț și atunci producătorii or să piardă foarte mult la preț. Ei bine, dacă mergeți la piață, în primul rând, pepenele care îl cumpărați trebuie să aibă neapărat această pată. O pată care dă dovadă că el a stat pe sol, s-a dezvoltat, s-a copt și cu schimbarea acestei pete din alb în galben portocaliu, vă dați seama că pepele este foarte, foarte copt. Dar țineți cont și de faptul că un pepene fără această pată, aveți toate șansele să cumpărați exact cum îmi spuneau mie părinții când eram mai mic, iar ai luat un dovleac. Deci neapărat trebuie să aibă această pată. Bun. O altă metodă prin care dumneavoastră puteți să încercați un pepene este metoda lovitului. Adică neapărat să batem în el. Ia, poate se aude. Bine, nu spunem varianta românească, zice, sună capul la fel ca, știți noastră ce. Acesta sună bine, se aude un ecou, efectiv. În momentul când dumneavoastră bateți în el și se aude acel ecou, vă dați seama că pepenele este copt. Dacă nu se aude nimic, atunci, sigur, 100%, pepene nu mai cumpărați, pentru că nu este copt. O altă metodă prin care dumneavoastră puteți să alegeți un pepene să fie ok, este metoda prin care puneți ușor pepene, dacă aveți forță și mă gândesc că fiecare poate să ridice un pepene, că nu e foarte greu, undeva în zona laterală și prin apăsare trebuie să se audă un pârâit. Pentru că atunci ce e în interior, fiind foarte copt, se presează. În momentul că nu se aude nimic, atunci dovleac. Deci neapărat trebuie să auziți un pârâit prin presare. O altă metodă prin care dumneavoastră puteți să alegeți un pepene care să fie foarte, foarte ok, adică să fie copt, trebuie să urmăriți partea de aici și partea de aici, unde este codița. Neapărat aici trebuie să fie uscat. Asta dă dovadă că el s-a copt, este copt și cu trecerea timpului se usucă singur. Iar codița, la fel, trebuie să fie, îmi pare rău că acesta la nimerală și nu are codiță, codița trebuie să fie uscată. Haideți să caut, să vedem, poate găsesc o codiță. Uitați aici. Observați. Deci, a început să se usuce, da? Asta dă dovadă că el s-a uscat pur și simplu pentru că s-a copt. Deci, partea inferioară uscată și codița neapărat uscată. Știți prea bine că mulți spun, domnule, haideți să facem pe alese comercianți. E un cuțit, tu facem un triunghi acolo, am scos și au toate să-l cumperi, dar îl bagi în sacoșă, pui în mașină, zeamă, mizerie. Nu prea merge. Așa că aceste metode pe care eu vi le-am spus sunt foarte ok și vă vor ajuta. Nu în ultimul rând, trebuie să țineți cont de forma pepenelui. Pepenele normal trebuie să fie rotund. Totdeauna se spune că dacă pepenele este rotund, este foarte dulce și foarte, foarte gustos. Dacă este mai alungit, atunci este zemos. Acum trebuie să urmăriți și părțile laterale, adică coaja trebuie să aibă neapărat
să lucească pur și simplu, să fie la fel cum ar fi dat cu o ceară, pentru că mulți pepeni stau foarte mult în acele grămezi bătute de soare și în interior fierb efectiv, adică nu mai sunt buni, sunt plini de zeamă și au un gust rău. Deci coaja trebuie să fie tare în primul rând, în al doilea rând trebuie să aibă o culoare vie și în ultimul rând să fie lipsită de părți moi, părți unde el s-a burdușit, cum spunem noi, adică a fost lovit, pentru că acolo în acea zonă sigur 100% este stricat, adică nu este bun. Deci pepenea trebuie să fie ok. Chiar și greutatea este o problemă, pentru că un pepene copt și un pepene care este ok, este greu chiar dacă este mic. Dacă luați un pepene din grămadă și este mare, dar simțiți că nu are greutate, să știți că acel pepene, sigur 100%, este afânat, lipsit de zeamă și un pic trecut. Oameni buni, dacă vreți, băi-mi la o felie de pepene. Dacă v-a fost de ajutor aceste mici sfaturi pe care eu vi le-am dat, cei care sunt puțin mai răutăcioși ar trebui să se mai abțină din comentariile răutăcioase, pentru că totdeauna omul trebuie să învețe și omul, dacă învață, înseamnă că are ceva acolo în plus și poate la rândul lui să spună și la altcineva. Bineînțeles, să fie lucruri bune și lucruri reale și lucruri adevărate. Deci, dacă doriți să vă alegeți pepeni, să mâncați sănătos și să profitați de toate fructele care sunt de sezon și tot ce este mai bun în această perioadă, consumați acești pepeni, consumați fructe, consumați legume, verdețuri, absolut tot ce trebuie pentru corpul dumneavoastră să îi fie bine. Și în încheiere vreau să recomand un canal de YouTube, să vă uitați pe acolo, eu știu, să vă abonați sau, de ce nu, să vă faceți o analiză a clipurilor dânșilor. Este vorba despre un canal educativ, un canal unde oamenii de acolo sunt doi oameni frumoși, oameni care fac sport și sunt super, super ok ca oameni, niște oameni extraordinar de drăguți și care în clipurile lor vă explică și vă demonstrează cum faceți să trăiți bine, să trăiți sănătos și să mâncați exact ce trebuie ca să aveți un corp sănătos și un corp bine lucrat dacă faceți exact ce fac și dânsii, adică sport și mișcare. Oameni buni, numai bine! Pepeni!